Salut, sunt Horațiu și în video ăsta aș vrea să vorbesc despre echipamentul pentru motor. Ăsta nu este un video în care să zic să-ți cumperi nu știu ce geacă sau nu știu ce mănuși sau pantaloni aia la 500 de euro care sunt buni probabil. Vreau să vorbesc de inconștiența multora. Pentru că toată lumea crede, de exemplu, cum e Cipru, e foarte cald. Da? În momentul de față sunt aproape 28 de grade când înregistrez acest video. În teorie, dacă stai afară la 28 de grade, te coci. Dar pe motor, dacă ai mai mult de 30 și ai o geacă destul de bună și poate o lași așa ca un țăran, ca mine, o jumate desfăcută, sau și dacă o închid, tot trece aerul prin ea, nu e chiar așa de rău. E, comparativ cu statul în mașină cu aerul condiționat pornit, nu e chiar așa de confortabil. Dar în momentul în care îți iei echipament care e conceput pentru a supraviețui pe căldurile astea, eu zic că ești ok. Am să mă opresc undeva și am să vă arăt ce mi-am cumpărat eu și puteți să ziceți voi dacă e puțin sau e mult. Ok, de început mi-am cumpărat o cască. Nu mi-am cumpărat-o cea mai ieftină, n-am vrut să-mi cumpăr de pe site-uri chinezării. Știți voi despre ce vorbesc, nu vreau să dau niciun nume ca să zică cineva vreodată că fac reclamă sau antireclamă, nu e opinia, nu e locul meu. Mi-am cumpărat o cască. E de la Nex. Ce mi-a plăcut la ea a fost simplu fapt că a venit deja cu un ping lock și faptul că are ochelari și are foarte multe aerisiri pe unde aerul poate să intre înăuntru și să nu-mi coacă creierul. Dar totuși, o chestie importantă care a fost pentru mine a fost faptul că anul de producție era 2025 octombrie. Deci casca nu a stat foarte mult în raft, care e un lucru important, pentru că ele se zic că odată la 4-5 ani ar trebui să le schimbi, ori dacă cazi cu ea sau nu cazi cu ea. Având opțiuni, absolut tot ce trebuie, nu am simțit nevoia să dau foarte mulți bani pe una mult mai scumpă. Bineînțeles că capul este un lucru foarte important, deci trebuie să ai grijă de el. Mănuși, am luat ceva de buget, cu niște plastic și în interior are iar un plastic și o piele, discutabilă piele. Dar geaca a fost o chestie importantă pentru mine. Am vrut să am protecție la umăr, la cot, pardon, la umăr și la spate. Ok? Și nu m-a dus extraordinar de mult cât ar crede lumea. Cred că casca, mănușile și geaca nu au depășit 400 de euro. Ok, ar fi trebuit să-mi iau și niște pantaloni cu protecție, sunt doar niște blugi normali, probabil și niște păpuci speciali. Ideea este că, da, cred că ar trebui să ai ceva protecție la genunchi și ceva protecție la picior, dar prețurile au fost un pic cam exagerate. Părerea mea că din cauza că a început sezonul nu au foarte multe oferte. Sunt multe site-uri pe care poți să vânezi ofertele și cred că poți să ți le cumperi la un preț mult mai bun. Părerea mea că dacă dai pe motor undeva la 2000-2500 ar trebui să mai ai încă vreo 600-700 de euro deoparte ca să poți să-ți cumperi un echipament cât de cât. Pentru că echipamentul pe motor e important. Și tot video ăsta pleacă de la frustrarea că în ultimele 3-4 zile am văzut mulți care conduc pe tricou, pantaloni scurți și chiar și șlapi în picioare. Sper că video ăsta vă dă un semn în care să vă dea niște sfaturi sau să vă dea niște
ceva să vă împingă ca după ce ai dat 2000, 3000, 10.000 pe un motor, să mai strigi niște bani și să nu uiți când pleci de acasă să-ți iei și geaca pe tine.